Bună ziua tuturor și bun găsit din nou la Căsuța cu Vise. Astăzi am făcut roșii umplute cu cremă de brânză. Este un aperitiv foarte rapid și foarte gustos. Eu pentru 7 roșii am folosit aproximativ 400 de grame de brânză de vaci, pe care am amestecat-o cu ceapă verde, mărar, smântână, unt. Cantitatea ingredientelor rămâne la alegerea fiecăruia în funcție de ceea ce are. Așadar, rămâneți să vedeți cum le-am făcut. Numai bine! Acestea sunt ingredientele: ceapă verde, roșii, brânză de vaci, unt, smântână, mărar, sare și piper. Am scobit roșiile, am scos miezul. Ele trebuie să arate așa. Nu aruncați miezul roșiilor pentru că este delicios și faceți o salată cu el extraordinară. Nu o să fie ea foarte aspectoasă, dar e foarte gustoasă. Am pus în robot ceapa verde și mărarul, le voi toca, iar apoi voi adăuga brânza de vaci, untul, smântâna, sare, piper. Aceasta este crema de brânză cu care voi umple roșiile și cam asta este consistența pe care trebuie să o aibă.